Am să vă rog să-mi dați trei nume de persoane pe care le-ați numi fără niciun fel de rezervă premierul României, cu care să faceți, bineînțeles, echipă. Cred că primul nume care îmi vine cu adevărat în minte este Lucian Croitor. Este un om pe care îl respect foarte mult. Am fost în guvernul Lucian Croitoru din 2009, cel care nu a fost validat de Parlament. E un om pe care îl prețuiesc foarte mult. În rest, nu prea are rost să dai nume, pentru că depinde de situația din Parlament. Depinde, realmente, nu e bine să arunci cu nume. Sigur, Cioloș e un om care are experiență, are greutate. Sigur că da, Orban e președintele Partidului Național Liberal. Dar asta înseamnă doar să vânturi niște nume. În momentul în care sunt președinte și am denumit un prim-ministru, nu pun ce vreau eu. Nu e vorba de persoana care îmi place mie. Mie îmi place Croitorul foarte mult. Dar trebuie văzut dacă în Parlament există o majoritate pentru un premier desemnat de mine. Iar desemnarea premierului nu se face că așa vrea președintele, ci ținând cont de situația politică din Parlament și de situația politică din societate.